Eram prins la birou, dar cu mintea pe afară. Vroiam să mă plimb, să mă bucur de vară, dar tot într-o clipă s-a schimbat. Când șobifoiul din feteș m-a înjurat. Cei mai budici dintre voi să închidă ochii, să fereastra, că o să-mi bag și să-mi scop până învăța ceva din asta. Când scriu băga mea șpula, crate mai stăpână, bagă-ți-o în orice, dar nu li bară română, pune frână. Tu nu ai decât să faci cum vrei, dar te rog nu folosi decât în loc de doar dă un share pe la prieteni ca să ne mai faci un view. Căcatul n-are cap, acum chiveta n-are chiu. 10.000 de litere și sper să vină o ploaie, să mă gurească iar eu cu ei și cu ai. Piesa asta nu e romantică, e chiar foarte prea. Să mă nouă tactică de a învăța gramatică și antipatică pe la matematică. Minusul de acolo e cratimă în gramatică, e doar o despărțire de non-înțelegere. Și nu vor să o lacrimă, că măta are cratimă, măta are cratimă, măta are cratimă, măta are cratimă, măta are cratimă. Mama n-are cratimă, dar măta are cratimă.